Monsieur mon père le recteur, Părinte Decan, chers amis, dragi prieteni, c'est une joie particulière de me trouver parmi vous. este o bucurie așa deosebită să mă aflu printre voi, printre dumneavoastră. Je suppose la plupart d'entre vous est étudiant dans la faculté de théologie. Presupun că o bună parte dintre voi sunteți studenți la Facultatea de Teologie. Et donc c'est une joie particulière de s'adresser justement à des personnes qui veulent passer leurs études, justement à étudier la théologie de l'Église. Și este o bucurie în mod special să mă adresez unor oameni care au ales în mod special să studieze teologie. Pour après consacrer leur vie au service de l'Église. Pentru că apoi să-și consacre viața în slujba bisericii. Avant de parler du temps liturgique, justement, c'est à ce propos que je voudrais vous dire deux mots. Înainte să vorbesc despre timpul liturgic, tocmai despre asta aș vrea să vă spun două cuvinte. Parce que quelle est la place de la théologie dans l'Église orthodoxe? Pentru că întrebarea este care este locul teologiei în Biserica Ortodoxă? Et je crois que c'est vous qui avez la clé. Și cred că sunteți voi cei care aveți cheia. La théologie, c'est un service de l'Église. Teologia este în slujba bisericii. L'orthodoxie et toute la tradition patristique ne connaît pas de système de théologie. Ortodoxia și întreaga tradiție patristică nu cunoaște sisteme de teologie. Et une petite anecdote, les premières années où je me trouvais en Grèce, o mică anecdotă, primii ani în care mă aflam în Grecia. J'ai été visiter la faculté de théologie de la Thessalonique. Am vizitat Facultatea de Teologie de la Tesalonic. C'est dans les années 70. În anii 70, 1970. Et donc, premier étage, il y avait théologie biblique. Și pe primul etaj se afla secția de teologie biblică. Il y avait quelques étudiants. Erau câțiva studenți. Deuxième étage, théologie historique. Al doilea etaj, teologie istorică. Il y avait plein d'étudiants. Era plin de studenți. Troisième étage, théologie systématique. Al treilea etaj, teologie sistematică. Il y avait personne. Nimeni. On sentait bien que c'était des critères imposés sur la théologie, mais qui ne correspondent pas à la vie et à l'esprit de l'orthodoxie. Ne dăm seama că sunt criterii care nu corespund într-adevăr, criterii de împărțire care nu corespund într-adevăr teologiei adevărate, teologiei ortodoxe. Le discours théologique dans l'orthodoxie et pour les saints-pères discursul teologic în ortodoxie și pentru Sfinții Părinți vise à commenter, à interpréter le mystère de l'Église, mais pas le remplacer. Vin să interpreteze misterul liturgic, misterul euharistic și nu să-l înlocuiască. Et non pas l'enfermer justement dans un système clos d'idées. Și în niciun caz să-l închidă într-un sistem închis de idei. Et comme vous savez en étudiant les saints-pères que aucun père de l'Église n'a fait un système. Și voi știți, studiind pe părinții bisericii, că niciun părinte nu a făcut un sistem. Le seul qui a peu systématisé la pensée patristique, c'est Saint Jean Damascène. Singurul care a sistematizat într-un anumit fel gândirea teologică este Sfântul Ioan Damaschin. Mais son discours reste ouvert justement sur le mystère, sur l'expérience de Dieu. Dar discursul lui rămâne deschis către discursul despre experiența lui Dumnezeu. Donc pour conclure cette parenthèse, comme disait Evagre le Pontique, pentru a închide această paranteză, cum zicea Evagre Ponticul, celui qui prie en vérité est théologien. Cel care se roagă cu adevărat este teolog. Et le vrai théologien, c'est celui qui prie en vérité. Și adevăratul teolog este cel care se roagă. Donc la théologie ouvre sur la prière, sur l'expérience du mystère de Dieu. Deci teologia deschide drumul către rugăciune și către experiența lui Dumnezeu. Et donc il faut se méfier de toutes les tentatives de résurgence de cet esprit rationnel dans le domaine de la théologie. Trebuie să ne ferim un pic de toate aceste, cum să zic, ieșiri ale spiritului rațional în ceea ce privește teologia. Cela dit, le travail intellectuel théologique est utile pour l'Église. Trebuie să spunem că munca intelectuală este necesară pentru teologie. Dans les premiers siècles, ça a été surtout pour lutter contre les hérésies. În primele secole, lucrul acesta a fost necesar mai ales pentru a lupta contra ereziilor. Pour définir la ligne droite, la voie royale qui mène au royaume des cieux, qui évite de tourner à droite ou à gauche. Pentru a defini calea împărătească care repede poate să o iei la stânga sau la dreapta. Donc ça a été éminemment un service de l'Église à cette époque. Deci a fost într-adevăr un lucru care a servit într-adevăr bisericii la epoca respectivă. Une fois que le dogme a été défini
peu près complètement, Dar odată ce dogma a fost definită complet, în mod complet, deplin, le travail des théologiens a été justement d'interpréter le mystère de l'expérience de Dieu dans l'Église. lucrul teologului a fost să interpreteze taina experienței lui Dumnezeu în biserică. Et donc, qu'est-ce que c'est l'expérience de Dieu dans l'Église? Ce este experiența lui Dumnezeu în biserică? C'est avant tout l'expérience que l'on fait dans la divine liturgie, C'est- dans l'office liturgique. Mai presus de toate este experiența pe care o facem în dumnezeiască liturghie și în sfintele slujbe ale bisericii. C'est dans la liturgie que l'Église nous donne la possibilité În liturghie, biserica ne dă posibilitatea d'être présent devant le mystère de la révélation de Dieu. să fim prezenți în fața tainei descoperirii lui Dumnezeu. Chaque divine liturgie Fiecare dumnezeiască liturghie est une théophanie. este o teofanie. C'est une révélation, une présence réelle du Christ dans toute sa gloire. Este o revelație, o descoperire, o prezență a lui Hristos în toată slava sa. Donc c'est avant tout un mouvement descendant de révélation de Dieu vers nous. Este înainte de toate o coborâre a lui Dumnezeu, o descoperire a lui Dumnezeu de la Dumnezeu către noi. Donc la divine liturgie en particulier, mais toute la vie liturgique de l'Église Dumnezeiască liturghie în particular și toată viața bisericii în general a ce caractère de révélation, are acest caracter de descoperire, de de revelație, continuer cette révélation de l'économie du salut, de l'appliquer pour nous dans le temps. de a continua să ne arate această descoperire a operei de mântuire a lui Dumnezeu. Et donc un des fruits positifs de la recherche théologique contemporaine, Unul din fructele pozitive ale cercetării teologice contemporane a été de remettre en valeur a fost de a repune în valoare l'importance de l'Eucharistie importanța Euharistiei comme centre du mystère de l'Église, ca centru al tainii bisericii, qui avait été mis un peu à l'écart care fusese un pic îndepărtat pour différentes raisons, din diferite motive, et donc de souligner l'importance de l'Eucharistie comme ayant rapport avec l'être même de l'Église. și de a sublinia importanța Euharistiei ca având o legătură cu însăși ființa bisericii. Mais là, il faut tout de suite faire une précision, Da, trebuie neapărat să facem aici o precizare, que si la divine liturgie a rapport avec l'être de l'Église, că dacă dumnezeiască liturghie are un raport cu ființa bisericii, elle n'exprime pas toute la totalité du mystère de l'Église. ea nu exprimă totalitatea tainei bisericii. Ça, c'est une précision très importante, Este o precizare foarte importantă, parce que certains théologiens russes pentru că unii teologi ruși étendaient cette théologie eucharistique înțelegeau această teologie euharistică jusqu'à dire que partout où est célébrée l'Eucharistie, là est l'Église. până la a zice că oriunde se săvârșea liturghia este biserică. Oriunde se săvârșește liturghia este biserica. Et donc ça a amené comme conséquence de dire que finalement n'importe quelle communauté qui se dit chrétienne Asta ne duce la concluzia, la faptul de a zice că nu contează care comunitate creștină, indépendamment de sa foi, si elle a foi orthodoxe, independent de credința sa, dacă avea du moment qu'elle credință célèbre ortodoxă, la liturgie, c'est l'Église. prin simplu fapt că săvârșește liturghia, este biserica întreagă. Donc vous voyez combien ça peut toucher à des extrêmes extrêmement dangereux. Vedeți cum lucrurile acestea pot aluneca în extreme foarte periculoase. Donc ce qu'il faut dire, c'est que si l'Eucharistie a un rapport avec l'être de l'Église, Ceea ce trebuie spus este că dacă Euharistia are un raport cu ființa bisericii, c'est seulement l'Église orthodoxe qui célèbre l'Eucharistie légitime. este doar, spunând faptul că doar Biserica Ortodoxă este cea care săvârșește legitim Euharistia. C'est pour ça qu'avant de lire l'anaphore, nous lisons le credo. Pentru că înainte de a spune anafora, de a spune rugăciunile anaforale, ce facem? Spunem crezul, mărturisim Et qu'une crezul. liturgie n'est valide Și o liturghie nu este valabilă, validă, si elle est en communion avec l'évêque canonique. decât dacă este săvârșită în comuniune cu episcopul canonic. Donc une liturgie qui ne commémore pas un évêque qui est en communion avec l'assemblée des évêques de l'Église orthodoxe n'est pas valide. O liturghie care nu amintește, care nu pomenește pe episcopul care este în comuniune cu comunitatea respectivă, nu este o liturghie valabilă, validă. Cette introduction pour dire que l'Eucharistie donc est véritablement une révélation de Dieu. Deci această introducere este pentru a spune că Euharistia este într-adevăr o revelație a lui Dumnezeu. L'Eucharistie célébrée par l'Église orthodoxe Euharistia săvârșită de Biserica Ortodoxă
Et donc, elle nous propose la possibilité d'actualiser le mystère de l'incarnation du Și Seigneur. ea ne propune să actualizăm taina întrupării Cuvântului lui Dumnezeu. Donc, elle est une théophanie. Este o teofanie Et ça veut dire par là que au moment de la commémoration liturgique, au moment de l'anaphore, și asta înseamnă că în momentul anaforalei liturgice, c'est en prononçant les mots de la Sainte Seine, pronunțând cuvintele de la cina cea de taină, c'est tout le mystère du Christ qui se rend actuel, qui est actualisé. avem toată taina lui Hristos care este foarte actuală și foarte prezentă. Et donc ça correspond à une notion biblique Aceasta corespunde unei noțiuni biblice de l'anamnèse, anamnesis, de la anamneză, qui n'est pas simplement un rappel, un souvenir d'un événement passé, care nu este doar o amintire a unui eveniment trecut, mais qui est une présence, par l'invocation, une présence réelle de ces événements. ci este, prin invocarea respectivelor cuvinte, este efectiv o prezență reală. Mais dans ce mystère liturgique, În această taină liturgică c'est toute l'économie qui est actualisée. este toată economia lui Dumnezeu care este actualizată. Tous les éléments salvateurs depuis la création du monde Toate elementele mântuitoare de la începutul lumii jusqu'au deuxième avènement, până la a doua venire, qui deviennent actuels, care d'une devin manière actuale synthétique. de o manieră sintetică. C'est pour ça que dans le début de l'anaphore, nous rappelons tous les bienfaits de Dieu depuis la création. De aceea, la începutul anaforalei, noi facem pomenire de toate lucrările lui Dumnezeu pentru creație. Donc nous continuons en commémorant tout ce qu'il a fait pour nous, des choses connues ou inconnues. Continuăm cu pomenirea tuturor lucrurilor pe care Dumnezeu le-a făcut pentru noi, cunoscute, știute de noi și neștiute. Nous actualisons donc les paroles de l'institution. Actualizăm cuvintele instituirii de la cina cea de taină. Et immédiatement après, avant l'épiclèse, Și imediat înainte de epicleză, nous rappelons que justement ici et maintenant est présent à la fois, nous souvenons de la croix, de la passion, de la résurrection, facem precizarea că aici de față este prezentă crucea, îngroparea, învierea, de l'ascension înălțarea et du second avènement. și a doua venire. Ça veut dire nous faisons souvenir de l'avenir. Adică ne aducem aminte de ceea ce va veni, de lucrurile viitoare. Tout ça pour exprimer que à ce moment au centre de la divine liturgie, Toată asta pentru a exprima că în momentul acela, în centrul dumnezeieștii liturghii, c'est toute l'économie de Dieu envers la création qui est résumée, qui est synthétisée. Este toată economia lui Dumnezeu care este rezumată și sintetizată. Et donc, ce qui signifie que la divine liturgie est en dehors du temps. Elle englobe tout le temps. Aceasta înseamnă că dumnezeiasca liturghie este în afara timpului și înglobează tot timpul. Et donc, pour comprendre le temps liturgique, pentru a înțelege timpul liturgic, il faut bien comprendre que le centre du temps liturgique, le centre de l'expérience de l'Église, trebuie bine să înțelegem că centrul timpului liturgic, centrul experienței liturgice, c'est la divine liturgie qui est une projection, este dumnezeiasca liturghie care este o proiecție, une projection de l'éternité dans le temps. Care este o proiecție a veșniciei în timp. Et donc, c'est Dieu qui est présent dans toute sa gloire et en récapitulant toute son histoire, de son rapport avec este Dumnezeu care este prezent în toată slava sa și care recapitulează toată lucrarea sa mântuitoare. Et donc, c'est la raison pour laquelle la liturgie est en dehors du temps liturgique. Este motivul pentru care liturghia este în afara timpului liturgic. Au sens strict, vous savez il n'y a pas de moment précis dans le cycle quotidien qui est précisé pour célébrer la divine liturgie. Știți că sunt nu știu cum să zic, nu sunt momente bine precizate care să indice timpul în care trebuie săvârșită liturghia. Donc, le typicon précise qu'il faut la célébrer le matin après avoir lu la 3e et 6e heure. Tipiconul precizează că trebuie săvârșită dimineața după citirea ceasului al 6-lea. Mais en soi, la divine liturgie est en dehors du cycle du temps liturgique. Dar în sine, liturghia în sine este dincolo de timpul liturgic. Ce qui montre bien qu'elle est une projection de l'éternité. Asta arată foarte bine că este o proiecție a veșniciei. Comme dans un cercle, le centre est un point indéfini, mais qui détermine tout le cercle. Cum într-un cerc, punctul central este cel care determină tot, un punct mic, aproape de nebăgat în seamă, dar care determină tot cercul. Dans le temps liturgique, la divine liturgie, l'Eucharistie, est un centre d'où rayonne tout le reste de l'expérience temporelle de l'Église, de la vie de l'Église. Dumnezeiasca liturghie este în același fel, dumnezeiasca liturghie este centrul din care reies toate celelalte momente ale timpului liturgic. Donc elle est
comme on dit en langage théologique, donc la présence des eschata, des fins dernières. Ea este, așa cum spunem în limbajul teologic, prezența eschatonului. Donc souvent c'est un terme dont on use et on abuse aujourd'hui. Adesea este un termen de care uzăm și abuzăm. Beaucoup de théologiens parlent beaucoup d'eschatologie. Foarte mulți teologi vorbesc de eschatologie. En faisant peut-être une chose un petit peu mécanique. Făcând probabil un lucru un pic mecanic. Cette présence des fins dernières, cette présence de l'éternité dans la divine liturgie. Această prezență a sfârșitului, această prezență a eschatologiei, certes, c'est la présence de la gloire de Dieu. Certifică prezența slavei lui Dumnezeu, mais qui a certaines conditions préalables pour la vivre, qui suppose certaines conditions. Dar care presupune anumite condiții pentru a o putea trăi. Mais avant de préciser ces conditions, înainte să precizăm aceste condiții, toutes ces questions, c'est pas des choses théoriques. Toate aceste lucruri nu sunt lucruri teoretice. Et donc cette expérience de l'éternité, cette expérience de la gloire de Dieu dans la divine liturgie, această experiență a veșniciei, această experiență a slavei lui Dumnezeu în dumnezeiasca liturghie, c'était l'expérience quotidienne, era experiența cotidiană des saints pères que nous avons connus. A sfinților părinți pe care noi i-am cunoscut, Deux en particulier. Doi în mod special. L'un notre père spirituel, le père Emilianos. Primul părintele Emilianos. Et l'autre père Ephrem de Catunachia. Și al doilea părintele Ephrem de Donc Catunachia. père Ephrem nous le connaissions bien. Părintele Ephrem pe care îl cunoșteam bine. C'était un homme très simple. Era un om foarte simplu. Mais qui avait reçu de Dieu cette grâce d'être complètement transparent. Dar care a primit de la Dumnezeu acest har de a fi complet transparent. Comme un diamant est transparent à la lumière du soleil. Cum un diamant este transparent la lumina soarelui. Et donc chaque fois qu'il célébrait la divine liturgie, de fiecare dată când săvârșea dumnezeiască liturghie, il voyait la gloire de Dieu. Vedea slava lui Dumnezeu. Pour lui, c'était pas une question d'idée, c'était vraiment une question d'expérience. Pentru el nu era o chestiune teoretică, o chestiune de idee, ci era efectiv experiență. Et quand on assistait à sa liturgie, și când participam la liturghia pe care o făcea, alors il nous disait, alors vous avez vu les anges? Ne spunea, ați văzut îngerii? Et on disait, ben non. Noi spuneam nu. Comment? C'est pas possible. Cum adică? Nu se poate așa ceva. Vous voyez pas, il y a les chérubins, les séraphins, autour de l'autel, vous voyez pas. În jurul altarului, nu-i vedeți. Pour lui, c'était naturel, il en parlait tout à fait naturellement. Pentru el era ceva natural și vorbea foarte natural de lucrurile acestea. Et pour le père Emilianos aussi, pentru părintele Emilianos, toute sa vie spirituelle, toute sa vie monastique avait été centrée toată viața sa duhovnicească, toată viața sa liturgică a fost centrată sur la révélation de Dieu dans la divine liturgie. Pe descoperirea lui Dumnezeu în dumnezeiasca liturghie. Tout à fait au début de sa vie monastique. La începutul vieții sale monahale. Et après toute sa vie, à chaque fois qu'il célébrait la liturgie, il était dans un état complètement extatique. Toată viața și de fiecare dată când săvârșea dumnezeiasca liturghie era într-o stare extatică. Et vraiment, on a un sentiment qu'il parlait à Dieu. Și el avea într-adevăr sentimentul că vorbește lui Dumnezeu. Donc on voit dans beaucoup de vies de saints ces choses-là. Donc nous on a connu ces hommes et donc on peut témoigner que c'est vraiment quelque chose qui est pas de l'ordre des idées, c'est de l'ordre de l'expérience. Lucrurile acestea le putem întâlni în viețile multor sfinți, dar noi am cunoscut lucrurile acestea din experiență și putem mărturisi că sunt lucruri care vin din experiența văzută. Et donc la dimension eschatologique de l'Eucharistie, c'est une dimension de l'expérience de la gloire de Dieu. Dimensiunea eschatologică a liturghiei este o dimensiune a experienței slavei lui Dumnezeu. Et donc de ce centre qui est l'Eucharistie, din acest centru care este Eucharistia, comme d'un soleil, ca dintr-un soare, rayonne dans toute l'Église, dans toute la vie de l'Église. Ies ca niște raze, radiază ca niște raze în toată viața bisericii. Cette énergie divine, această lucrare, această energie dumnezeiască, qui transfigure le temps matériel, care transfigurează timpul material, le temps des horloges et le temps du calendrier, timpul calendarului, timpul ceasului, en un temps transfiguré qui nous communique la présence de Dieu. Într-un timp transfigurat care ne comunică prezența lui Dumnezeu. Et donc la sagesse de la pastorale de l'Église, înțelepciunea pastorală a bisericii, a été d'organiser le temps liturgique, le temps de la vie de l'Église, a fost să organizeze timpul liturgic, timpul vieții bisericii, en l'ouvrant, le rythmant au rythme de l'éternité. Deschizându-l ritmului veșniciei. Et donc cela à plusieurs niveaux. Acest lucru s-a întâmplat la mai multe nivele. Et donc il y a le niveau
du cycle journalier, du cycle quotidien. Avem nivelul ciclului zilnic, Avec les heures, les matines, les vêpres. cu ceasurile, utrenia, vecernia. Donc tous ces offices, évidemment, ils ont une source biblique, Toate aceste slujbe au un izvor biblic, o sursă biblică, mais ils ont été transformés pour prendre un sens proprement chrétien. dar au fost transformate ca să capete un sens creștin. Donc ils nous accompagnent dans la journée, toutes les 3 heures ou 4 heures, Deci aceste slujbe ne acompaniază de-a lungul zilei, la fiecare câteva ore, 3-4 ore. à vivre avec le Christ, Ne acompaniază ca să trăim cu Hristos, la 3e heure, la 6e heure, la 9e heure, la ceasul la 3, la ceasul la 6, la ceasul la 9-lea, l'orthros, les matines, les vêpres. utrenia, vecernia. Et donc tout ça nous rend actuels quotidiennement la vie du Christ et des grands événements. Toate acestea ne fac actuale în fiecare zi lucrările mântuitoare ale lui Hristos. Donc le temps n'est plus le temps matériel, si vous voulez, des activités séculières. Nu mai este vorba de timpul material al activităților de zi cu zi lumești, Mais devient un temps qui nous conduit, qui nous rappelle, au sens fort du terme de l'anamnèse, ci devine un timp care efectiv ne cheamă în sensul, ne amintește în sensul adevărat al anamnezei. le Christ, sa vie et l'histoire d'amour entre Dieu et l'humanité. Ne amintește de Hristos, de viața sa și de istoria de iubire a lui Dumnezeu cu creația, cu Et donc ce umanitatea. rayonnement s'étend aussi à la semaine, avec le dimanche, centré sur le dimanche. Această radiere se raportează de asemenea la săptămână, cu duminica, Qui récapitule donc les jours de la création, zilele săptămânii care recapitulează zilele creației, mais qui nous ouvre aussi sur la dimension eschatologique de l'éternité, dar care ne deschid de asemenea perspectiva asupra veșniciei, puisque le dimanche est à la fois premier jour et 8e jour. pentru că duminica este în același timp și prima zi și ziua a opta. Et donc les premiers apologistes chrétiens, Primii apologeți creștini, quand ils écrivaient à l'empereur romain, când scriau împăraților romani, ils disaient les chrétiens spuneau creștinii sont ceux qui se réunissent le dimanche sunt cei care se reunesc duminica pour partager le pain. pentru a se împărtăși de pâine, Donc c'était ça la définition même du chrétien, pentru a frânge pâine. Aceasta era definiția creștinilor. avant même l'institution de Pâques. Chiar înainte de Donc instituirea c'est le dimanche qui est Paștelui. vraiment le jour sanctifié des chrétiens et Dominique. qui dépasse la semaine, les 7 jours, pour être l'ouverture vers l'éternité. Duminica este într-adevăr ziua sfântă a creștinilor care depășește timpul și ne duce către eternitate. Et donc, troisième niveau de ce rayonnement de la présence du Christ dans le temps, Al treilea nivel al acestei nu știu cum să zic, c'est le cycle des mois, ciclul lunar, donc des ménées, ciclul mineului, et donc centré évidemment sur Noël, centrat pe Crăciun donc d'autres événements fondamentaux și pe alte evenimente de fundamentale l'histoire du Christ, ale istoriei lui Hristos, et les résultats de sa présence pas dans les vides et dans les saints, et donc chaque jour a au moins un saint commémoré. Donc chaque jour n'est pas un jour banal, mais c'est la mémoire des saints. și rezultatul acestei lucrări a lui Hristos, care se vede în viața fiecărui sfânt, pe care îl prăznuim în ciclul de minei în Qui ont fiecare fait zi, rayonner dans leur vie cette présence du Christ. care au făcut să radieze în viața lor prezența lui Hristos. Et encore le dernier cycle, le cycle des fêtes mobiles, Și avem apoi nivelul, ciclu de sărbători mobile, centré sur Pâques, care este centrat pe Paște, pe qui Înviere, là aussi exprime dans le temps lunaire, du calendrier lunaire, care exprimă în timpul calendarului lunar et cette expérience de la projection de la présence de l'éternité qui a sorti le passage, Pâques, comme vous savez, ça veut dire, Diavasi, ça veut dire passage. Această prezență a eternității și această trecere, Pascha, trecere. Chez les Juifs, ça voulait dire passage de la mer Rouge, La evrei acest lucru înseamnă trecerea prin Marea Roșie, mais chez les chrétiens, ça veut dire passage du temps à l'éternité. dar la creștini reprezintă trecerea de la timp la Et eternitate, donc, la avec le veșnicie. Christ sortant du tombeau, Cu Hristos ieșind din mormânt,
C'est comme montre l'icône de la résurrection, il nous prend par la main comme Adam et Ève pour nous faire sortir du temps. Așa cum ne arată icoana învierii, El ne prinde de mâini și ne scoate Pour nous faire învierea sortir sa, du monde de la mort ne face să ieșim din lumea et morții nous faire vivre dans cette vie, și ne face să trăim în această viață, cette expérience de l'éternité această experiență a veșniciei que nous avons donc aussi dans l'Eucharistie. pe care o avem de asemenea Et donc, în Dumnezeiască Pour împărtășanie. conclure, excusez-moi, je m'étends un petit peu, mais Pentru a conclude, pentru a... et donc tout cela donc paraît très belle image, Tot ce am spus pare o foarte frumoasă imagine, mais qui aurait le risque d'être une image un peu statique. dar care ar putea să aibă riscul să fie o imagine statică Et simplement une sorte de représentation théâtrale à plusieurs niveaux, un fel de reprezentare teatrală pe mai multe nivele, qui nous montrerait l'éternité, qui nous montrerait les événements salvateurs de care ar putea să ne l'économie. arate veșnicia și lucrările mântuitoare ale lui Hristos, Mais on pourrait se dire, qu'est-ce que ça a rapport avec moi? dar am putea să ne întrebăm ce raport are asta cu noi, cu En mine, quoi ça peut me concerner? în ce mă privește, ce ar putea să mă atingă lucrul acesta. Et donc c'est là où il y a justement un manque dans la théologie, ce qu'on appelle l'ecclésiologie eucharistique, Și aici este o lipsă a ceea ce noi numim ecleziologie euharistică, parce que elle considère l'Eucharistie, cette dimension eschatologique de l'Eucharistie, de manière statique. pentru că ea consideră această dimensiune a Euharistiei într-un mod static, Et alors que justement, il y a tout ce processus d'assimilation personnelle des mystères de l'Église. în timp ce ar trebui să, de fapt, vorbim despre această asimilare personală a tainei bisericii. Et donc c'est ça qui est important dans la tradition orthodoxe, Acest lucru este important în tradiția ortodoxă, c'est qu'elle est avant tout ascétique. că înainte de toate este o tradiție ascetică. Et donc ça veut dire qu'il y a une collaboration entre la personne et l'Église qui propose les mystères. Deci este vorba despre o colaborare între persoană și biserica care se presupune tainele. L'Église, dans les sacrements et dans ses mystères et dans le temps liturgique, me donne cette possibilité de communier à l'éternité. Biserica, prin Euharistie, prin taine, prin toate slujbele ei, ne dă această posibilitate să ne împărtășim de veșnicie, Mais ça sera toujours dans la mesure de ma collaboration volontaire et personnelle. dar asta va fi întotdeauna în legătură cu colaborarea mea personală și voluntară. Et comment, dans la mesure où j'ouvrirai mon cœur pour recevoir la grâce de Dieu. În măsura în care îmi deschid inima ca să primesc harul lui Dumnezeu. Dieu, avant tout, respecte notre liberté Dumnezeu, înainte de toate, respectă libertatea noastră, et ne veut pas violenter la porte de notre cœur. nu vrea să violenteze ușa inimii noastre, Donc, ușa sufletului comme nostru. dit l'Apocalypse, Cum spune Apocalipsa, et donc il se tient à la porte de notre cœur et il frappe. stă la ușa sufletului inimii noastre și bate. Il est prêt à nous donner toute sa grâce, Este gata să ne dea tot harul său, à nous ouvrir la possibilité de communier à l'éternité, să ne ofere posibilitatea să ne împărtășim de veșnicie, à passer de la mort à la vie avec lui, să trecem de la moarte la viață împreună cu El, mais dans la mesure où on lui ouvrira la porte. dar în măsura în care o să-i deschidem ușa. Mais là, c'est un processus dynamique, justement, qui n'est pas simplement une seule fois qu'on ouvrira la porte. Acesta este un proces dinamic și nu este doar o singură dată când îi vom deschide ușa. Et plus nous ouvrons notre cœur, Pe măsură ce ne deschidem inima, plus la grâce de Dieu rentre en nous et suscite en nous un désir plus grand de pe Dieu. măsură ce ne deschidem inima, harul intră în noi și ne stârnește un dor și mai mare de Dumnezeu. Et le repentir, tout ce sens de la préparation à la grâce de Dieu, Pocăința și toată această pregătire pentru harul lui Dumnezeu c'est avant tout un goût de Dieu, un désir de Dieu qui est suscité par la grâce elle-même. este un gust, o dorință a lui Dumnezeu care este suscitată prin harul lui Dumnezeu însuși. Et notre collaboration consiste justement à nourrir ce désir. Și colaborarea noastră consistă tocmai în a hrăni această dorință. Mais le désir lui-même de Dieu, c'est un effet de la grâce. Dar dorința însăși după Dumnezeu este un efect al harului. Donc, certains pères de l'Église disent que le repentir, c'est un don de Dieu. Unii părinți ai bisericii spun că pocăința este un dar al lui Dumnezeu. C'est pas simplement un effort que l'on fait, Nu este un efort, nu este pur și simplu un efort pe care îl facem noi, mais qui dépend de notre libre collaboration. ci care depinde de colaborarea noastră. Et là, donc, justement, plus nous ouvrons notre cœur à la grâce, Și cu cât așadar ne deschidem inima harului lui Dumnezeu,
plus le désir de Dieu se fait ardent, cu atât mai mult dorința după Dumnezeu devine mai fierbinte et jusqu'à nous ouvrir justement vers un mouvement infini, vers l'infini. Până la a ne deschide la o mișcare infinită către infinit. C'est ce que Saint Grégoire de Nice appelle l'épectase. Este ceea ce Sfântul Grigore de Nice, este ceea ce Sfântul Grigore de Nice numește epectază. Épectase, c'est la tension, une tension mais qui n'a pas de fin puisque le but est lui-même illimité. Este această tensiune care nu are sfârșit pentru că scopul acestui urcuș este nesfârșit. Non. Plus on est rassasié de la grâce, plus ce rassasiement s'exprime comme un désir. Cu cât suntem mai sătui, dar în sensul de hrăniți de har, cu atât avem mai multă dorință după acest har. Donc l'eschatologie dans l'expérience des saints, eschatologia în experiența sfinților s'exprime comme apolapsis, comment joie, plaisir, comme plaisir, disons. Deci experiența aceasta se exprimă ca o bucurie de la présence de Dieu. Ca o bucurie a prezenței lui Dumnezeu. Non pas comme une sorte de représentation théâtrale des fins dernières. Nu ca o reprezentare teatrală a sfârșitului. Et donc c'est pour ça donc il n'y a pas d'opposition. De aceea nu există o opoziție, o contradicție, contrairement à ce que disent certains théologiens, contrar a ceea ce zic unii teologi, entre une ecclésiologie eucharistique între o ecleziologie euharistică et une ecclésiologie ce qu'ils appellent thérapeutique. Și o ecleziologie care se numește terapeutică sau ascetică. L'Église orthodoxe ne connaît pas cette distinction. Biserica ortodoxă nu cunoaște diferența aceasta, deosebirea aceasta. Elle ne connaît que la présence, la révélation du mystère du Christ. Ea nu cunoaște decât descoperirea, prezența lui Hristos, qui est vécue de manière dynamique, care este trăită într-un fel dinamic, într-o manieră dinamică. Par cet effort, ce dépassement de nous-mêmes que nous exprimons par notre vie ascétique. Prin această depășire a noastră înșine pe care o exprimăm prin eforturile noastre ascetice. Donc c'est pour ça que c'est la vie monastique. De aceea viața monahală qui est la meilleure interprète du mystère de l'Église. Este cel mai bun interpret al tainei lui Dumnezeu și a bisericii. Et donc lorsqu'on vit dans un monastère où on n'a pas autre chose à faire que d'assister aux offices. Deci atunci când trăim într-o mănăstire în care nu avem alt lucru de făcut decât să asistăm, să participăm la sfintele slujbe, toute notre vie s'identifie complètement à la vie de l'Église. Toată viața noastră se identifică cu viața bisericii. Et donc, de jour en jour, de mois en mois, d'année en année. Și zi după zi, lună după lună, an după an. Le moine, enfin le fidèle, c'est la même chose. Călugărul, credinciosul, pentru că e același lucru. Et il vit évidemment les mêmes événements. Trăiește aceleași evenimente. On assiste toujours à la même divine liturgie. Participăm mereu la aceeași dumnezeiască liturghie. C'est Pâques ou c'est Noël, tous les ans la même chose. L'office est à peu près la même chose. Avem Paște, Crăciun, în fiecare an lucrurile sunt la fel. Mais pour celui qui a ce désir ardent et ce désir qui est nourri par sa vie ascétique, dar pentru cel care are această dorință, care este hrănită de efortul său ascetic, c'est jamais la même Pâques, c'est jamais le même Noël. Niciodată nu este același Paște, niciodată nu este același Crăciun. C'est jamais le même dimanche. Nici măcar aceeași duminică. C'est jamais la même divine liturgie. Nici măcar aceeași dumnezeiască liturghie nu e aceeași cu celelalte. Mais ça suppose justement qu'il ait travaillé son cœur, qu'il ait cultivé son cœur pour le rendre ouvert et disponible à la réception de la grâce. Dar asta înseamnă să lucreze inima, să-și lucreze sufletul ca să fie disponibil la primirea harului lui Dumnezeu. Donc dans les monastères du Mont Athos, în mănăstirile din Sfântul Munte, nous avons l'habitude de faire notre prière personnelle avant l'office du matin. Avem obișnuința să facem rugăciunile noastre particulare înainte de rugăciunile de dimineață. Donc le moine peut passer dans sa cellule 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures. Deci un călugăr poate să petreacă în chilia sa o oră, 2, 3, 4, 5. À faire des métanies, à lire l'écriture sainte, à dire la prière de Jésus. Să-și facă metanile, să citească Scriptura, să spună rugăciunea lui Isus. À lutter contre les passions, contre les pensées. Să lupte contra patimilor, contra gândurilor. Donc la nuit pour le moine, c'est un moment de combat spirituel. Noaptea pentru un monah este un moment de luptă duhovnicească. Et quand à la fin de la nuit, il est le temps pour lui d'aller dans l'église pour célébrer l'office avec les autres frères. Și când la sfârșitul nopții vine timpul ca să meargă să participe împreună cu ceilalți frați la slujbe, il amène son combat personnel
comme une offrande devant l'autel își pour aduce, l'offrir au Seigneur. își aduce lupta sa personală ca ofrandă, ca o jertfă la altarul lui Qui Hristos. devient, donc cette offrande, ce combat personnel de la nuit devient un bien commun de la communauté. Această luptă de toată noaptea devine un bun comun a întregii comunități. Comme les premiers, les fidèles apportaient leurs offrandes, si vous voulez, pour l'offrir à l'autel, pour devenir Eucharistie. După cum primii creștini își aduceau ofrandele ca să fie folosite la altar. Et donc, dans l'office liturgique, În slujbele liturgice, chacun apportant l'offrande de son combat intérieur, de son combat personnel, fiecare aducând această jertfă a luptei sale interioare, tout cela sera transformé tot lucrul acesta va fi transformat en corps et sang du Christ. în trupul și sângele lui Hristos. Deviendra Eucharistie. Va deveni Euharistia. Et donc, expérience de la gloire de Dieu. Și experiența harului lui Dumnezeu. Et donc, chaque jour est une occasion de renouveler cette découverte În fiecare zi este o ocazie de a reînnoi această de descoperire, la révélation de Dieu parmi nous, această descoperire a revelației lui Dumnezeu printre noi, mais dont on pourra sentir la grâce, cette grâce on pourra la sentir dans la mesure de notre préparation. dar vom putea să simțim într-adevăr harul pe măsura pregătirii noastre. Et donc, pour terminer, chaque jour est une répétition des mêmes événements, Pentru a termina, fiecare zi este o repetiție a acelorași evenimente, mais quelque chose d'intérieurement toujours nouveau, dar ceva interior în noi este mereu nou, ce qui fait que ce temps cyclique que nous offre l'Église, ceea ce face că ces 4 cycles, ceea ce face că timpul ciclic pe care ne-l oferă biserica, aceste patru cicluri, devient par notre tension d'épectase vers le désir de Dieu, devine prin tensiunea noastră, prin epectaza noastră către Dumnezeu, ouvre le temps cyclique deschide timpul ciclic pour le transformer en une sorte de spirale, ca să-l transforme într-un fel de spirală et qui, tendant vers l'éternité, tendant vers l'infini, care tinde către infinit, către nesfârșit et devient une sphère. și devine o sferă, Et donc qui est la plénitude de celui qui est tout en tout. care este plenitudinea, desăvârșirea celui care este totul în toate. C'est à ça qu'on est appelé à vivre, chacun d'entre nous, dans la mesure des conditions dans lesquelles il vit. La așa ceva suntem chemați să trăim, să participăm fiecare dintre noi pe măsura fiecăruia. Voilà. Merci.